m-am găsit la un nou episod. Astăzi am jucat Stumble Guys. Și cum puteți observa, am un skin nou, deoarece am jucat ca nebunul la acest event și l-am completat. Știți că e extrem de greu. Acolo zice că trebuie să faci numai 1000 de puncte, ca tot trebuie să faci. Mai e extrem de greu că măpile durează prea mult. Ok, pe lângă asta, cât am jucat eu aici la turneu, am făcut rost și de câteva premii care să le luăm. Și vom deschide cutia asta care nu știu ce scrie în pice. De exemplu, la sora mea, adică știi, Rica, i-a picat, stai, dar nu are skin-ul ăla. Vreau să văd dacă are pe avatar, dar nu are, cred că părut acum. De ce credeam că poți să spui că nu mai skin-ul de acolo care ți le arată? De ei i-a picat skin-ul ăsta. Bă, care l-a luat cu 550 de gemuri ca să dai o rotire. Și i-a picat. Asta bine să-mi pice și mie de data asta. Dar, ok. Pe lângă asta, să avem deschis aici la data asta nouă. 900 de puncte și să mai facem de aici rost. Cât de colectez chiar acum. Cred că am făcut o misiune. Care mi-am dat 40, ce bine. Ok, m-am mai citit făcut o coloană și primesc tauntul ăsta. Așa, deci am 1805 de asta deschis, adică am 21 de cutii de deschis. Hai să luăm premiile astea. Uite, avem ăsta, Snake, nu știu, asta nu te după aia. 50 de gemuri, binevenite. Uite, un emote. Bă, știi care-i faza? La... Mine vrea să plec aici, la votul ăsta. Bă, da, știți la asta, pentru că scad gemurile de la pesc, era o bucurie mare când puteți să faci ăsta de stampă pe să fie 150 de gemuri. Acum mă poți face 100. Și aici puteți să faci 550, am câte gemuri poți să faci? 100, 100, 200, 300 de gemuri poți să faci. Deci cam până ai, da, da. Bun, hai să vedem ce îmi pică din cutia asta foarte, foarte mare și îmi pică... Nu pot să cred. Ai, bă, dar pe bune. Mi-a picat o duplicată. Și eu eram atât de fericit, poate îmi pică măcar o special. Și mi-a picat duplicată de la skin-ul 30 panda asta, ca să-l găsesc acum. Uite ăsta, că ăsta l-am luat de la turneul când a fost. La turneul am jucat și l-am luat și mă nervează că n-am dat niciun ban, da. De ce? Când sora mea a picat skin-ul ăla care cam costă 550 de gemuri și mie mi-a picat 10 stumble tokens, cam așa e. Ok, hai să deschidem 3 spin-uri din acestea să vedem cine pică. Eu, sincer, aș vrea să-mi pice leon ăsta și, cât numește, flăcica, în sfârșit. Chiar trebuia să ne uităm un pic la skin-ul să vedem, dar momentan ăsta l-am văzut. Dar nu știu, eu nici nu știu ce skin poate să-mi pice. Floricica, bine. Trebuie să fac rost de 65. A, să mai dăm spin-uri pe parcurs, dar hai să dăm meci 2 ca să putem lua roata asta. Poate îmi pică și mie un skin uncommon. Eu le-am cam pe toate, adică am toate skin-urile rare. Aici asta a fost cu bani. Asta skin-ul le-a luat. Epicul la care mi-am stat, care sunt la roate și care au fără bani, am rămas mai uncommon-urile astea care o să le mai iau de la roți. Și da, eu de obicei nu prea dau roți din astea, nici nu prea mă depresc, dar vreau să au toate skin-urile ca și când, care poți să le iei gratis. Că nu vreau să dau aici gemuri, clar, de asta aștept mereu pesturi, de obicei de acum de roți din astea, dar rămân s-au zgârcit. Am una. Am 2 roți. Ce fain. Ok, nu știu, nu să jucăm la tine, nu prea mai vreau să mă joc. Că e cel mai urât skin.
Bă, deci data trecută n-am jucat că e foarte urât skin-ul. Am iar nu să mă joc, e cel mai urât skin-ul. Și mai urât decât urât. Ba, cred că dau un meci ca să iau astea 20 moi și 100 din astea. Dar nu știu, m-am mai gândit și poate asta câteva meciuri mai ca să iau până aici. Cred că asta, nu. Cred că asta de joc până aici. În 1200, poate dacă asta vreau să mă chinui să ajung până aici, dar mai încolo nu mai mă duc. Că sunt mai puține premii. Și mai mult, și mai... Stai, ce? Bă, a revenit înapoi timpul. Că înainte era așa, 5000, nu știu cât, 5999 de parc, de, aici, de, cum numește, medalii, așa, și treia până la schimb. După aia au mărit la 799 de puncte, da, 799, nu, 7999. Și după aia au mărit la 8500 parcă. Și acum au văzut că au făcut aici. Nu știu, poate să mă joc, nu promit. Dar ok. Dar hai că dăm aici un meci la Block Dash Legendary, dar nu cu skin-ul ăsta, cu skin-ul ăsta am mai jucat. Și știu. Și știi toată lumea ce stă cu la skin-ul. Ce raritate. Epic. Ok, eu cred că n-am făcut videoclip când am luat pe skin-ul ăsta, dar eu vă sugerez să luați că este foarte fain și nu cred că mai puteți să luați. Eu vă spun să luați că nu mai puteți să luați. Deci, da, nu știu, poate l-ați prins, nu contează, hai să dăm. Ok. Apropo, voi ce faceți am în vacanță? Și voi, ce ziceți? Voi vă plac videoclipurile ca și când mai ca și cum un vlog, adică fără să mă arăt sau ceva, adică cum a fost ăsta cu sărbătorile de iarnă, cu dansul caprei, care l-am pus ieri, așa, vă place sau, adică să filmez și așa și așa, sau vreți numai cum mă joc, jocuri. Și apropo să spuneți voi în comentarii ce jocuri să mai joc, că mă joc numai jocurile care le joc, adică care sunt populare și care le știu eu. Adică mai mă joc un Stumble Guys, mai ales că am început, chiar am uitat de seria noastră nouă de Crăciun de Minecraft. Chiar abia aștept. Spuneți voi cum să se numească seria. Habar n-am cum să se numească. Dar dacă vreți să mă credeți, m-am inspirat de la... cum este? M-am inspirat de la Sneak și l-are o serie nouă de zăpadă, de iarnă, așa, și m-a inspirat și mi-a plăcut mie, numai că vreau și eu să găsesc munții în aia, cum a găsit el, dar el cred că are ceva mapă. Dar lasă, nu contează, eu asta mă chinui să găsesc că... Deci am stat acolo la aia să... Cum este? Dau foarte multe meciuri. Meciuri, scrieți mapă, pardon. Eu să ce cu Stumble Guys-ul și mă concentrez să nu mi pierd. O, Doamne, de ce vorbesc așa? Ok, și de asta abia am găsit mapa aia în care era o înghețată leacă. Și am zis, hai, cred că merge asta. Chiar dacă n-am găsit cu mulți. Bun, am calificat în prima rundă. Deci, cred că am rezervat în gemurile alea că 80 de puncte din astea îți dă pe cum știe, a doua rundă și înseamnă că am rezervat cele 20 de gemuri de la Trophy Road. Nu Trophy Road. Ba, cam da, nu pot spune medalii. Da, adică și când loc de Trophy Road spun medalii road. Da, nu știu. Ok, să las să spun eu așa și deci asta am rezervate punctele, adică bani înapoi. Doar că eu vreau să fac, dar nu, că trebuie să fac un win și după aia să mai dau un aici, pentru că era 240 de puncte, pardon.
Și dacă fac win îmi dă 200. Deci, da, trebuie să mai dau un meci pe lângă asta. Și după meciul ăsta, cred că deschidem ea, nu știu, vreo 5, după aia mai jucăm un meci și le deschidem pe toate. Cred că așa vom face. Bă, dar am văzut că voi nu prea vă uitați, adică vă uitați la videoclipul, nu zic că nu, mai că mai mult vă uitați la short film. Așa că am zis că cred că merg să mai fac și short-uri. Mă uitam numai ce să spun, dar cred că revin cu finala. Ok, deja stau aici de vreo 5 minute și pe mine nu mi se încarcă. Că asta trebuie să fie finala și dacă vă dați seama că dacă ești de intru, nu mi se pun nici punctele și mi-au și gemurile. Deci atât de incorectitudine în jocul ăsta. Și nu mi se încarcă. Poate măcar merge după un anumit timp și restul a ieșit și câștig eu. Ca și când ei nu mai sunt și... Adică stau afeca. Și mor toți și eu direct corona. Asta va fi foarte fain. Eu asta mă aștept. Bun, a revenit și din păcate nu mi-a mers ăla și mi-am pierdut gemurile din cauza asta. Deci, este atât de incorectitudine în jocul ăsta, dar nu contează. Bun, hai să mai dăm 9 spinuri, că m-am promis că dăm până la final. Astea și nu le putem în următorul episod, că nu de parcă n-aș vrea eu. Sincer, eu chiar vreau să am le păstrez și să sunt foarte, foarte multe, numai că am zis hai să le pun amul, pentru că n-am episod pentru astăzi. Și, na, deschidem ca să fie. Opa, stai, nu, că pot greșea. Ok, de ce nu-mi dă floarea? Nu mai dă pe asta. Dă rara asta în continuu și mă enervează când tot nu o vreau. Legendar. Păi, sincer, mie cel mai mult îmi place floarea, nu legendar. Sigur, nu. Teoleacă. Și trebuie să dau și 100 pe dânsa. Cea mai prostă legendară. Ce-mi place când îmi dă pe legendare care eu nu o să iau nici vieții vieților la mine. Îi dăm așa pe ăsta. Că ăsta mai strâng, mă iau magia. Stea. Bun, acesta a fost episodul. Restul o să deschidem pe următorul episod pentru că azi am făcut deja prea multe. Eu am fost Iani, sper să dați o abonare, un like, să activați clopoțelul și ne vedem în următorul episod. Pa, pa!